Hei, subiectul de astăzi este despre anxietatea exacerbată sau despre fricile exacerbate. De foarte multe ori, clienții vin în psihoterapie și întreabă de câte ședințe am nevoie să nu mai fac, de exemplu, atacuri de panică. Sigur că e nevoie de foarte multă muncă, pentru că psihoterapia este ca și mersul la școală. Când te duci la școală, nu înveți alfabetul sau nu înveți să citești și să scrii fraze întregi în prima zi sau în prima săptămână de școală. Deci este nevoie de foarte multă muncă. Din păcate, clienții vin foarte, foarte târziu, după ce s-au confruntat ani de zile cu gândirea de tip catastrofal, cu gândirea irațională. Am, de exemplu, clienți de 50 de ani care o viață întreagă au fost extrem de negativi și au gândit doar irațional, s-au raportat total irațional la situațiile din viața lor și aceștia au nevoie, bineînțeles, să aibă răbdare cu ei înșiși și să pună în aplicare ceea ce învață în terapie. Foarte important de reținut că în psihoterapie înveți cum să ții sub control anxietatea. Înveți să-ți faci obiceiuri noi de gândire. Cum spuneam, dacă ai gândit negativ atât de mult timp, ai fost aproape, aș putea spune, ca și hipnotizat. Da? Ca să te dehipnotizezi, trebuie să faci cu totul altceva. Trebuie să fii foarte atent la gândire, pentru că gândirea ne afectează extraordinar de mult viața. Trebuie să înveți cum să te confrunți cu ceea ce ți se întâmplă și să înveți să ții sub control sau să stopezi ceea ce simți fiziologic, în corpul fizic. De multe ori oamenii care se confruntă cu anxietate spun am un nod în gât sau am un gol în stomac sau am tahicardie sau am tensiune sau nu pot să respir. Acestea sunt niște senzații fiziologice. Și haideți să vă spun care sunt cei 5 pași esențiali pentru a depăși anxietatea. În primul și în primul rând este vorba de psihoeducație. Ce înseamnă asta? Că eu trebuie să știu cu ce mă confrunt, ce este cu adevărat anxietatea. 2. Cum controlez reacțiile fiziologice, acele senzații de nod în gât, de sufocare, de leșin, pe care fiecare în parte le simte, exact ce ai de făcut pentru a controla aceste senzații. Iar 3, schimbarea gândirii, schimbarea modului în care gândești influențează major ceea ce trăiești. Acel monolog interior pe care tu îl învârți în mintea ta îți afectează calitatea vieții. 4. Schimbarea comportamentului. Dacă, de exemplu, te confrunți cu atacuri de panică și tu nu mai ești pe stradă sau nu te mai duci într-un magazin sau nu mai urci într-un lift, da? Fiecare știe unde faci atacurile de panică sau din ce cauză faci atacurile de panică. În momentul respectiv, dacă tu eviți situația, ce se întâmplă? Creierul spune, deci nu s-a dus, n-a ieșit pe stradă, deci cu adevărat era un pericol. Și atunci problema se va exacerba și caracatița se întinde aproape pe toate aspectele vieții tale și poți deveni disfuncțional, da, în viața de zi cu zi. Iar 5, va trebui să înveți să te focusezi pe ceea ce funcționează în viața ta, pe ceea ce merge bine în viața ta, cumva să trecem în zona de gândire pozitivă, rațională și să învățăm să ne raportăm diferit la situațiile de viață.